Bine v-am găsit! E ultima zi de primăvară și noi ne grăbim să vă relatăm despre evenimente de ultimă oră în afara politicii. În ospeție la veteranii Marelui Război pentru apărarea patriei, Uniunea Moldovenilor Republicii Moldovenești Nestrene, în ajunul jubileului de 70 de ani ai Marii Biruințe, ce va fi marcat în 2015, a inițiat o nouă acțiune. Ediția 10 a concursului absolvenților claselor primare, Balul Steluților, a fost desfășurată la Dubăsari. Talente tinere și creative, discipolii școlii internat pentru copii cu dizabilități auditive, au organizat în special pentru telespectatori un concert de zile mari. Special pentru telespectatori, un concert de zile mari, iar noi, la rândul nostru, vă propunem să aflați mai multe despre acești copii și să vă îmbogățiți inimile cu ajutorul dispoziției pe care ne-o creează. În școala corecțională studiază mai bine de 200 de copii. Aici ei sunt numiți deosebiți, deoarece, în pofida dizabilităților fizice, ei sunt nespus de talentați. Pedagogii le-au creat toate condițiile de dezvoltare. Aici funcționează mai bine de 14 cercuri, la care participă aproape 90% din discipoli. Cercuri teatrale, de vocal. Aici copiii cu dizabilități de auz au posibilitatea să învețe și arta dansului popular. Pedagogul lor, Nicolae Ivanovici Titica, însuși a fost dansator și un timp conducător al ansamblului Viorica. Dumnealui menționează că este îndrăgostit de dansul popular și se străduie să le transmită acest sentiment și discipolilor săi. Iată, copiii ăștia, ei n-aud muzica, dar o ascultă. O ascultă prin ritmul care li se arată lor. Că e destul mai să bat cu piciorul în podea sau să bat din palme, că e ritmul acesta îl ascultă. Îl aud de acum, îl recunosc. Și după asta, dacă noi învățăm cu noi mișcările toate, în ritmul care trebuie pentru dans, și mai departe este muzică, nu-i muzică, ei de acum știu tempul și să mișcă muzica parcă după dânșaleară. Aici există studioul muzicii cu gesturi, inimile cântărețe. Este o direcție unicală, unde copiii învață să înțeleagă cântecele, la fel ca și cei care aud. Asemenea, lecțiile sunt pe plac copiilor, deoarece ei iubesc să se autorealizeze. Este un sistem întreg de lecții la care copiii de la bun început învață dicționarul, gesturile. Copilul primește posibilitatea de a simți textul, a-l înțelege, își dezvoltă vocabularul, învață ținuta scenică, plastica. Tot aici, discipolii frecventează și cercul de dansuri de stradă. Când evoluează grupul acesta de dansatori, aplauzele răsună și răsună. Atâta energie și un ritm de la care tresare și inima de bucurie. Мне здесь нравится много что. Multe lucruri îmi sunt pe plac. Aici e foarte bine și interesant. Avem multe cercuri distractive. Eu mă ocup cu batic. Batic, țesătură subțire imprimată în culori, încă un cerc care le dezvoltă copiilor nu numai capacitatea de a desena, ci și gustul estetic, dragostea față de frumos. Copiii, menționează pedagogii, sunt foarte sârguincioși, iar dascălii sunt gata să-i ajute în toate. Și conducerea și pedagogii sunt pentru demonstrarea la maxim a abilităților copiilor noștri. De aceea noi mereu participăm la toate concursurile din Republică și nu numai. Fiecare copil este unical, de aceea și pedagogii se străduie să diversifice toate activitățile, pentru ca fiecare din ei să se ocupe cu ceea ce îi este pe plac. Discipolii de aici sunt deținătorii premiilor de frunte la diverse concursuri, atât din Republica Moldovenească Nistreană, cât și din Republica Moldova.